Ți-a schimbat ayahuasca viața? Total. Numele meu în Shipibo este Sankıyaka. Eu sunt cea bolnavă de acolo. Nu eram fericită cu absolut nimic. Nu mai știam ce să fac. Parcă mă adânceam și mai mult. Ceva mă ținea pe loc. Am început de cancer. Eu sunt exemplul se poate. E magică. Mi-am lăsat tot trecutul în urmă. Mi-a arătat ce trebuia să văd. S-a deschis o iubire infinită în mine. Asta era ce am căutat toată viața. Trecutul, prezentul și viitorul sunt toate acum. Puteam să văd toată arhitectura vieții. Conversații pe care le aveam cu anumiți oameni în viața mea și le vedeam pe toate de sus, ca și cum eram sufletul meu. Sunt scrise și trebuie să se întâmple. Ceva mi se transmite de sus. Mi-a arătat cine sunt eu cu adevărat pe interior. M-am reconectat cu sufletul meu cu adevărat. Toate bucățile de suflet au venit înapoi. Ducea fix în traumă, după aia ieșea frumos în suprafață. Te ridică atât de mult și îți ridică vibrația atât de mult planta, încât, nu știu, eu aveam impresia că mă ia de aici. Și eu am avut nevoie să fiu tratat. Și doctorii au spus că este o minune. Totul s-a transformat. Pur și simplu este foarte mult de pace în jurul meu. Adică mi-a arătat absolut tot despre viața mea. Te alegi. Nu mai sunt deloc aceeași persoană. Acum știu să trăiesc viața. Vedeam două realități. Mă vedeam pe mine în trecut și cumva mă trăgea acea Cecil din trecut. Sunt aici să descoper lumea. Da, mi s-au deblocat drumurile foarte mult în perioada aia. Cine ești, ce ai făcut cu Cecil? E o luptă, parcă te trage ceva înapoi. Am nevoie de o altă viață acum, că sunt altă persoană. Ea chiar te învață să treci peste tot ce este mai greu în sufletul tău.